Victor Ponta va candida în alegerile europarlamentare de anul acesta, mai exact din luna mai, dar nu vă grăbiți să-l și votați, că doar este o șmecherie asumată și făcută publică, pentru care fostul premier măcar trebuie apreciat pentru sinceritate. Astfel, Victor Ponta va deschide lista pro-România și apoi se va retrage pentru că cei aflați pe locurile 2, 3 și 4, spre exemplu, speră Ponta, să intre în Parlamentul European. Nu știm dacă actualul europarlamentar Dacian Sârbu, nevasta lui Victor Ponta și fata ministrului agriculturii, din mai multe guverne PSD, cât și PDL-PSD, Ilie Sârbu, va beneficia de această șmecherie politică. Pentru Pro-România, primul test important este pe 26 mai, la alegerile pentru Parlamentul European. Eu voi fi pe primul loc pe listă pentru a arăta susținerea și sprijinul meu pentru candidații Pro-România, dar nu plec la Bruxelles. E frumos la Bruxelles, știe Laurențiu, dar din păcate mai e nevoie de mine la București și rămân în Parlamentul de la București, însă cei de pe locul 2, 3, 4, 5 de la Pro-România care merg în Parlamentul European, vă garantez că vor fi oameni care știu română, engleză, știu ce înseamnă, nu se duc acolo așa să nu știe unde e sediul Parlamentului sau al Comisiei și să întrebe cu translator lângă ei cum ajung la gară. E un test important, nu vreau să ne îmbătăm cu cifrele din sondaje, că avem 8%, că avem 9%, că avem 7%. Eu știu că e foarte importantă organizarea și aici coordonatorii județeni, fiecare din cei care sunt alături de noi sunt responsabili și sper sincer să avem succes, un prim succes pe 26 mai, după care ne pregătim pentru prezidențiale, pentru locale, pentru parlamentare și Pro-România să fie un proiect de centru, de centru stânga, adevărat social-democrat european. Ponta nu va candida în alegerile prezidențiale de anul acesta, dar își dorește un post de prim-ministru sau de ministru. Probabil că o să candidez la prezidențiale, dar nu în 2019. Să fie foarte clar. Toți cei de aici v-ar aștepta la... Cred că în 2014 m-am grăbit și am greșit și cred că trebuie să învăț de ce am greșit. Și mai cred un lucru, că multă lume zice, bine mă, am înțeles că nu candidez la președinție, dar ce vrei, că trebuie să vrei tu ceva, că de-aia faci politică. Da, mi-aș dori, nu vă ascund acest lucru, că împreună cu mulți din oamenii care mi-au fost alături în guvern, Daniel e unul dintre ei, la un moment dat, după alegeri, să putem să continuăm la guvern ceea ce n-am făcut în 2015.